Am revenit din roșiul plin de viață și de zeamă al coacăzelor, sau ciorții măceșe, cred că sunt, în coacăze, platou, sau coacăze, mă pricep puțin spre deloc. Hai să parcurgem pe scurt această mică lecție a informației energetice din ADN. Preiau ștafeta de la doamna cu focul. Focul ce face? Scurtează viața elementelor, le transformă într-o formă în alta. Deci ele n-au timp să îmbătrânească și atunci schimbă, cum să spun eu, mesajul materiei, să spunem. Vis-a-vis de alimente, toate alimentele astea au o sursă de a se dezvolta, sursa telurică se numește, adică calitățile statelor geologice. Dacă ele sunt negative, și ele vor fi negative. De aceea, recomandat ca hrană a unor indivizi, hrana anotimpului în primul rând și hrana locului de unde este el. De exemplu, noi iarna nu putem să mâncăm fructe, decât cele care sunt ale noastre puse în cămară sau în beciuri, cum se face acum. Nu mâncăm aduse din țările calde și așa mai departe, fiindcă ele au un cod genetic. Și dacă le consumăm, RNA-ul, că știm că pe baza vieții sunt doi acizi, RNA-ul și ADN-ul, RNA-ul primește informația exterioară și o transmite ADN-ului și el prepară bucătăria, adică metabolismul. Și dacă este necunoscut programul ăsta nou, apar virusii, să zicem, și provoacă haos metabolic și de aici apar toate bolile. Și unde se dezvoltă boala, de exemplu, în colon. Dacă bolul alimentar nu e distrus și separat și pus pe proprietățile respective, el continuă descompunerea pe colon și în anumite substanțe cu anumite, să zicem, pH-uri din gură și traseul gastric, sucurile gastrice de fapt, sunt niște reacții chimice negative și devin radioactive. Că toate substanțele au și un gram de radioactivitate și ele ce fac? Omoară celulele și de aici apar bolile, așa zisele, cancere și așa mai departe. Tratamentul lor ar fi cu o clismă cu argilă. Argila e la baza, cum să spun eu, vieții, în sensul că legăturile peptinice sunt legate de ADN-ul. Ele sunt legate de argilă și argilele sunt 4. Așa s-au fixat rasele umane. Deci contează foarte mult disciplina asta. Și fiecare fruct și legumă, de fapt, combustia pe care noi o folosim ca materie primă, să facem combustie, pardon, au un cod genetic. Și dacă noi nu suntem programați pentru codul respectiv, apare haosul. Adică îmbătrânim mai repede, boli, nu judecăm ca lumea, nu vedem lucrurile cum trebuie și așa mai departe. Și unii, într-adevăr, profită de așa ceva, cum sunt sărele astea, să zicem, locații artificiale, să zicem, cu îngrășăminte chimice și așa mai departe, strică mesajul combustiei și noi o luăm rasna. De aceea suntem în epoca asta care nu știm cine suntem, nu știm ce facem, nu ne respectăm mediul de viață, nu respectăm semenii noștri și am luat o rasnă. Aș vrea să ne întoarcem cumva la Biblie și de ce nu chiar și la niște evanghelii apocrife, printre care aș numi și Evanghelia Eseniană, unde se acordă o atenție poate mult mai profundă felului în care ne alimentăm și felului în care ne purificăm organismul decât, să zicem, în evangheliile canonice sau chiar în primele 5 cărți care formează Vechiul Testament canonic. Sunt scrieri apocrife și din Vechiul Testament care se referă strict la hrana vie, care are o dublă valență. Pe de o parte este un furnizor energetic fără de care nu am putea să ne ducem la bun sfârșit menirea noastră aici și acum în dimensiunea materială, dar are și această calitate terapeutică, hrana vie. Ea se comportă deopotrivă ca furnizor de energie, dar ca și medicament care vine și corectează și readuce informația biosului în structurile noastre subtile, nu numai cele fizice, că noi avem mai multe învelișuri, am mai aflat de-a lungul timpului asta. Cum păstrăm? Am înțeles, funcția de aport energetic o știe toată lumea, dar cum păstrăm calitatea curativă a alimentelor vii? În primul rând, alimentele vii ar trebui să fie și bio, pentru că dacă le otrăvim cu pesticide, erbicide, fungicide și așa mai departe, ele nu se mai pot dezvolta. Deci dacă mănânci, de exemplu, un pătrunjel sau adaugi pătrunjel la o salată, dar acel pătrunjel a fost stropit cu ceva, mai bine nu-l mai adaugi, pentru că acele chimicale care deja s-au stabilit pe frunze sau chiar au împiedicat o anumită dezvoltare a plantei în sine, îți va provoca probleme.
Deci, într-adevăr, în zilele noastre noi ne confruntăm cu această problemă. Câteodată este mai sigur să consumi poate altă mâncare gătită decât o plantă care a provenit dintr-o agricultură nesănătoasă. Hipocrate spunea, fie ca medicamentul tău să fie hrana și hrana ta să fie medicament. Este foarte simplu. Nu știu de ce lumea nu înțelege, nu știu de ce în acest secol noi nu ne mai limităm la simplitate și adevăr, dar vrem să complicăm lucrurile. Eu sunt exemplu viu a ceea ce spun și a ceea ce susțin aici. Acum câțiva ani de zile eram o persoană foarte dependentă de zahăr, îmi plăcea foarte mult ciocolata, eram o persoană dependentă de mâncarea gătită. Aici un psiholog v-ar fi putut spune că ciocolata declanșează un hormon al fericirii și probabil dacă o insatisfacție sufletească nu rodea cumva structura dumneavoastră internă, ciocolata venea ca un balsam și ca un medicament, tocmai pentru a potența și natura frumoasă a vieții interioare, nu numai cea chinuită, să Dar spunem. Partea mai frumoasă, și urmează să vă spun acum, este că atunci când trecem pe hrană vie, ne alcalinizăm corpul. Da, sistemul ne-l alcalinizăm și atunci nu mai avem dependențe. Stresul pe care îl are toată lumea în viața de zi cu zi, îl poți tolera mult mai ușor într-un corp alcalin. Și spun asta pentru că, din nou, sunt exemplu viu al acestui proces. Pâinea acidifică sistemul, carnea la fel, ciocolata, mai ales zahărul din ciocolată și alte chimicale care se pun în ciocolată. Nu este vorba neapărat de cacao. Cacao este un ingredient miraculos, este plin de magneziu, e un superfood, este un superaliment, cacao. Dar, din păcate, în ciocolată nu se pune chiar numai cacao, este procesată chimic și așa mai departe. Deci acum câțiva ani eram dependentă de ciocolată, eram dependentă de carbohidrați, care înseamnă pâine, pateuri, paste făinoase și așa mai departe. Bineînțeles că eram și cu mult mai mare în kilograme, așa. Până la urmă m-am supărat și m-am hotărât să fac ceva. Pasiunea mea era de foarte mult timp, era viața sănătoasă, hrana vie, dar totuși cumva nu-mi găseam echilibru. Când am renunțat la acești carbohidrați procesați, rafinați, simpli, am început să introduc în dieta mea sucurile verzi preparate acasă, cu verdețurile foarte bine spălate, bineînțeles, ca să nu aibă pesticide și altceva pe ele. Am constatat că sunt mult mai rezistentă la tentații de gen ciocolată. Deci eu sunt o persoană care 10 ani de zile am mâncat o ciocolată mare pe zi și da, nu se putea altfel. Sigur că acum am fi într-o dimensiune ideală, ați vorbit de hrană bio. Noi știm că în momentul în care politicul, lăcomia și setea de putere a unor centri umani intervin, dezechilibrele urmează imediat acestor demersuri. Astăzi, culturile eco sau biologice sunt foarte puține pe suprafața planetei. Majoritatea produselor așa zis naturale, adică oferite de pământ, sunt tratate fie termic, sunt tratate fie cu tot felul de substanțe împotriva dăunătorilor. Uneori, pe anumite categorii de alimente s-a introdus ingineria genetică și unele produse sunt modificate genetic. O să discutăm și dacă există până la urmă un temei științific în a contesta, că văd că toată lumea contestă modificările genetice asupra legumelor, să spunem asupra porumbului, dar nimeni nu se îndreaptă și împotriva celor care tratează un cartof, de exemplu, cu 7-8 feluri de pesticide, care penetrează coaja cartofului, pătrund în structura legumei respective și prin îngurgitare noi preluăm nu numai calitățile produsului respectiv, dar și consecințele otrăvurilor care au penetrat leguma respectivă.